Salutare, oameni buni! Bine ați venit la un nou episod. Eu sunt Tibi, iar astăzi vom explora această casă abandonată, această casă părăsită, să vedem cât de veche este, văd că are și un beci și să vedem cum trăiau oamenii acum 100 de ani. Aici sunt într-o vale părăsită, toate casele sunt abandonate, a fost un sat de câteva case, dar din păcate toate sunt abandonate, nu mai este nimic pe aici, totul este abandonat. Toți oamenii au plecat sau au murit. Mai degrabă, prima variantă, au murit și a rămas satul abandonat. Ia uitați-vă cum arată pe aici. Pe această vale, între aceste două dealuri, este acest sat. Acolo mai văd o casă, posibil ca și aceea să fie abandonată. Iar asta este casa pe care o vom explora astăzi. Ne vom uita cum se construiau casele acum 50-100 de ani. Să vedem cum trăiau oamenii. Văd că aici în față are o curte frumoasă și în spate probabil o grădină. Hai să mergem să vedem ce descoperim pe aici astăzi. Văd acolo în fața mea o ușă. Posibil să fie beciul. Ia să vedem, asta este un beci. Ia să vedem cum arătau beciurile înainte. Ia uitați-vă, grinzi. Câteva grinzi. Aici avem trepte, să nu fie vreun animal, ceva înăuntru. Deci, e ok, se poate călca. Și ia să vedem ce este pe aici. Este întuneric, nu se vede absolut nimic. Ia uitați-vă cum este tavanul cu aceste grinzi și este așa pe rotund construit. Și este din cărămidă. Ia uitați-vă, aici mai văd niște găuri, probabil aerisire ceva. O lădiță, niște cauciucuri. Văd niște cauciucuri pe aici, cauciucuri de bicicletă. O masă, niște borcane, un borcan mai mare, ia uitați. Pentru murături, probabil. Aici o sârmă. Totul este gol, nu mai e nimic aici. Aici o fereastră. Și cam atât, dar e foarte mult nisip pe jos. Ce este atât de mult nisip? Foarte interesant, cam așa arată beciul. Destul de mare. Interesant. Hai să mergem și afară. Uite aici o treaptă din asta interesantă. Posibil venim cu roba sau cu ceva. Hai să vă arăt. Și pe afară, cum arată. Și probabil pe acolo sunt treptele care urcă către camere. Ia să vedem pe aici. Să nu fie rupt sau ceva. Hai că pot urca. O să vă mai arăt și alte case de pe aici, de pe lângă, din acest sat abandonat. Uitați-vă, coș. Arată destul de binișor căsuța. Deci nu stă să se dărâme. Hai să mergem la scări. Deci probabil avea vieci. Nu e vie. Mure, ce sunt astea? Aici e ceva interesant, aici jos. Probabil e din beci. Cred că da. Sau e o magazie din asta. E o cameră aici. Din câte văd. O fi bucătăria de vară sau cum se numește. Ia uitați-o. Ia să vedem. Putem intra? Cum intrăm pe aici? Ia să vedem. Cred că aici depozita lemnele.
Aici depozitau lemnele cu siguranță. Hai să mergem către camere să vedem cum sunt treptele astea, dacă pot călca pe ele, să nu se rupă cu mine. Ia uitați-vă. Sunt cam șubrede. Am șubrede lemnele astea. S-ar putea să mă duc direct în beci. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă, totul este abandonat. Astea nu prea sunt așa sigure. O să pun piciorul pe grinda asta și o să mă țin de ușa. Ia uitați-vă. Mobilă. Din asta cu Moș Crăciun. Altă mobilă. Și aici e intrarea către pod. Acolo e pod. Și asta este priveliștea pe care o aveau bătrânii. Această prispă frumoasă, ia uitați-vă. Ce frumos se vede. Pădurea. Ce liniște este aici. Departe de oraș. Nu se aude nicio mașină, nimic. Doar păsărelele le auzi foarte frumos. Vă dați seama cât de frumos este primăvara aici. Acoperișul se dărâmă încet. Hai să intrăm și în casă. Să iau așa încet pe aici. Aceste trepte sunt putrezite și nu știu cum să calc. O să mă țin. Am intrat. Și ia uitați-vă cum este în casă. Aici, cum intri pe jumătate, este o sală și în stânga și în dreapta camera. Așa sunt casele vechi. Ia uitați-vă acolo, un scaun, farfurii. Și aici avem o sală. Ia uitați-vă ce văd aici jos. Un animăluț. Probabil a fost al unui copil. O maimuțică. Ia uitați-vă. Farfurie, încă un ursuleț. Ia uite. Ce trist. Încă țeluși. Ia uitați-vă. Farfurii. Foarte triste aceste imagini. Și aici în dreapta mai avem o cameră. Un pat rupt, întrerupător. Văd că e zugrăvit, aranjat. O masă, salteaua, o din asta, cum îi spune? Ia uite că nu mai știu cum îi spune de asta. Nu mai știu cum îi spune. Ia uitați-vă la ferestre. La ferestre aici avem un grilaj din asta de metal. Probabil să nu intre hoții. Un calendar. A locuit și un copil în această casă, un primar. Pentru că sunt jucării. Aici pe perete ceva cu Iisus Hristos. Se pune înainte pe pereți. Uitați-vă, și aici a fost o sobă. Uite coșul. Cred că e pe un capac. Uitați-vă, aici o carte veche. Cred că tot de rugăciuni. Tot de rugăciuni. O lingură de lemn. Asta ce e? Că nu știu. Ce este asta? Uite, are și o gaură. Nu știu ce este.
Nici ăla, nu știu, ăsta cred că e pentru făcut cărnați. Deci o cărnați cu o cană. Frumos. Hai să mergem și în cealaltă cameră. De din asta vechi, contoar din ăla vechi, cred. Și să băgau acolo, cred că ăia, patroni, sau cum se numesc. Erau foarte credincioși. Uitați-o. Și hai să intrăm în camera asta. Uite, încă mai este plapuma acolo. Mai fi locuit cineva aici? Nu m-a străzi ceva, dar nu cred, pentru că e, știm, pustietate aici. Tu, un vin. A rămas un vin aici înghețat. O sticlă de băutură. Aici a fost ceva. Un îngeraș, uitați. Totul răvășit aici. Perdea. Nu și aici. Mobilă. Încă o perdea. Geamurile sparte. O mobilă veche din asta de... Uitați-o. De lemn. Geamuri aici sus. Și aici patul. Și aici lada de la pat. Cam asta este prima căsuță pe care vă arăt. Haideți să ieșim încet. Iar acum vom merge să vă arăt un conac. Pe aici, pe valea asta, au fost foarte multe conace. Opa, să rupe treapta. Uite, niște mănuși de iarnă. Pe toată valea asta sunt numai conace, stânga-dreapta. Pe partea cealaltă a dealului la fel conace. Și aici în jos avem un conac și niște hambare din ale vechi. O să vă duc acolo să le vedeți. Ia să coborăm încet. Vă mai arăt încă o dată casa de afară, să vedeți cât de frumos este. Asta e curtea. O să vin o dată la detecțiile pe aici. Hai să mergem către acel conac și către acele hambare, să vedeți și voi cât de frumos. Ia uitați-vă cum arată drumul. Pe toată valea asta, ca să știți, toate casele sunt abandonate. Dar totuși cred că mai locuiește cineva în acea casă de acolo, din fundul văii. Posibil să mai locuiască cineva. În stânga și în dreapta, uite, numai pomi fructiferi, numai livezi sunt pe aici. Au fost oameni gospodari, dar totul e abandonat. Aici în față este hambarul ăla de care vă spuneam eu, dar stați așa că era să scap cu mașina în șanț. Oh, și cred că am scăpat. Că m-am oprit. Da, am scăpat cu mașina în șanț. Dar nu e problemă că ieșim. Am scăpat în șanț cu mașina. Hai că vă arăt imediat ce am făcut. Și uitați hambarul. Am rămas cu mașina în șanț. Bine, am rămas, că o să ies. Dar am pus frână aici, uitați urmele mele pe unde am venit. Și am pus frână aici ca să vă filmez hambarul. Și am scăpat cu mașina în șanț. Uite cum am mers, a alunecat și am căzut în șanțul ăsta mare. Dar nu e problemă că o să ies. În spatele meu. Oh, ce e aici în față? Opa, hai că era să alunec și eu, trebuie să fiu atent pe aici cum merg. Aici e un puț. Să fie un puț vechi aici? Posibil. Da, ăsta e un puț. Avem un puț. Un puț vechi. Și aici, ia uitați-vă cum e totul betonat. Și aici ar trebui să fie un ambar ceva. Oh, iar am murdărit mașina. Și ia să vedem ce este aici.
Hai să vedem ce se află în acest hambar vechi. Ia uitați-vă ce grinzi. La fel. Wow, câtă mare. Dar ce-o fi fost aici? Ce-o fi fost aici, oameni buni? Aveți idei? Ce-o fi fost în această clădire? Mamă, numai prostii. Numai prostii desenate pe pereți. Deci numai prostii desenate pe pereți. Ia uite. Bă, astea-s din alea de sataniști. Ia uitați-vă ce e aici. Tavanul. Asta să cadă, e cam periculos. Cam periculos ce faci aici. Ia uitați-vă ce am scris pe acest perete. De ce-i faci asta? De ce ai venit să scrii lucrurile astea pe pereți? Deci numai prostii desenate pe pereții ăștia. Nu știu cum o să filmez. Asta este holul. Ia uitați-vă. Și numai camere. Și avem 1, 2, 3, 4 și ultima 5, cea mai mare. Și mă întreb ce ar fi putut fi aici. Am în cea de-a doua cameră și deja mă îngrozește ce văd aici. Ia uitați-vă ce pe perete. Ce s-a petrecut, fraților, aici? Ce s-a petrecut? Iar scrie aici. Ia uitați-vă. Doamne. Doamne, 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 Doamne. Cine ar putea să facă lucrul ăsta? Deci numai prostii desenate pe pereți. O nouă cameră. La fel. Desene îngrozitoare pe pereți. Tavanul s-a prăbușit aici. Zidul ăsta a căzut. La fel și aici. Uitați-vă cum s-au prăbușit grinzile. Uite cum e făcut tavanul din sârmă și lemne din astea micuțe. Și grinzi mari. Aici cred că a fost și o sobă. Vă duc gaură. Vor fi ceva pe sus, pe acolo. Uitați-vă cum arată. Aici a căzut tavanul, pur și simplu s-a prăbușit. Și aici s-a prăbușit tavanul. Uite un coș. Asta a fost un coș mare. Și mergem și în ultima cameră. Cu o saltea. Aici e unde v-am arătat mai devreme. O saltea. Aici zidul a fost spart, cred. Zidul ăsta pare a fi spart. Ia uitați. Oh. Și aici s-a prăbușit tavanul. Mai era o cameră mai micuță asta. Foarte interesant. Aici era soba ceva. Dar ce-o fi fost? Ia uitați. Jocuri logice. Acum vom merge spre acel conac. Uite un dosar. Vom merge spre acel conac. Cineva a locuit aici. Vom merge spre acel conac să-l vedeți și voi. Și să vedem ce mai găsim pe aici. Am ieșit ușor din șanțul ăla. Și mai vreau să vă mai arăt o dată această clădire, acest hambar, nu știu cum să-i spun. Mergem mai departe. Am ajuns la acel conac de care vă spuneam. Sunt aici două clădiri, una pe dreapta, una pe stânga. Și acolo este conacul. Dar văd că a fost renovat. Probabil l-a cumpărat cineva. Hai să vedem ce se află în aceste două clădiri din fața conacului. Uitați-vă, acolo e conacul. Bine, conac. Un mini conac. Dar e frumos. Hai să vedem care e faza cu aceste două
clădiri. Văd un coș foarte mare acolo sus. Și nu știu ce a fost aici. Ia să vedem. Poate aveți vă idee. Eu nu prea mă pricep. Tot așa pare ca o magazie. Deci acolo e și hambarul. Probabil cineva a stat aici în conacul ăsta și avea tot domeniul ăsta. Mai după acel hambar este căsuța pe care am filmat-o prima oară și intrăm în asta să vedem ce e aici. Ia uitați-vă. Wow! Wow, ce-o fi fost aici? Wow, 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 wow. Aici e un coș foarte mare. Chiar în jumătate. În jumătate. Clădire. Ce-o fi fost aici? Uite, grinzi mari căzute. Ia uite. Dar ce-o fi fost? Mai este încă o clădire acolo, încă un hambar. Uitați-vă coșul ăsta cât de interesant e. Dar nu e coș. Unde băgai? Cuptor? Ce? Aici băgai. Ba nu băgai, e pur și simplu închis. E tot închis. E niște butoane. Zmoală. Cred. Copac. Uite aici o ușă. Aici mai văd o ușă. Lângă o ușă veche. Wow! Un depozit mare. Un depozit mare, fiți atenți. Un depozit mare. Ce depozitau aici alimentele? Uite ce uși mari. Numai butoaie. Eu miros foarte urât aici. Miroase a ars așa, petrol. Nu știu. Nici nu pot să stai aici. Miroase ars. Niște căni vechi. Acolo. Și acolo văd niște două grinzi. Interesant. Miroase a ars, v-am zis. Ia uite-ți, au fost butoaie mari pe aici. Astea de la butoaie, cu siguranță. Butoaie de stejar. Niște uși mari. Hai că acum am și pe altă parte. Acolo mai văd o ușă. Acolo este un acolo al micuț. Aici mai e încă o clădire. Încă un hambar, ia uite, încă unul acolo. Ia uite acolo o ușă sus. Și ăla e coșul de care vă ziceam, dar ce-o fi coșul ăla? A, uite ce scrie aici. Cetățenii, așa. Încă o ușă acolo, dar nu scrie anul pe nicăieri. Aici mai văd o construcție foarte interesantă. Ia să vedem, uite ce drum avea. O să mergem și acolo să vedem. Dar pe unde intru eu pe aici? Pe geam? Ia să vedem. Pot să intru pe geam sau nu pot? Oh, am luat ăștia pe picioare. Ia să vedem. Aici. Ce aveam? Oh, câte se de poianje. Fiu atent să nu-mi intre cuie în picioare sau ceva. Aici e dărâmat, cred că era o sobă care încălzea ambele camere. Intrarea era pe aici. Aici avem o sală. Mamă, dar ce clădire frumoasă. Asta e ca un mini conac așa. Aici o cameră. Încă o cameră. Și pe aici prin ea. Niște scule. La ce asta? Niște capace, niște chestii. O sobă a fost. Mergem și în cealaltă cameră. Dar văd care e etaj. Dar cum ajungi la etaj?
Nu știu pe unde să ajunge la etaj. Aici e sopa dărâmată. Foarte interesant. Hai că și eu tot pe aici. Dar eu am văzut că această clădire are etaj. Dar cum a ajuns la etaj? Probabil prin spate, ia să vedem. Acum trebuie să înapoi. Să văd cum reușesc să ies de aici. De intrat am intrat. Dar de ieșit, hai că am carcii lungi. Ce pot să ies? Dar eu am văzut că această casă are etaj. Probabil se intră pe aici. Ia uite acolo, o zi de beton. Cât de frumos. Uite, sus are etaj. Vedeți coșul mare era de la soba care încălzea ambele camere. Uite aici sticle vechi. Uitați-vă. Sticle din alea vechi. De lapte, de ce-or fi fost astea? De suc, aveți idee? Da, e dărâmată. Pe aici era scara. Uite, aici era scara ca să ajungi sus acolo, dar n-am cum să ajung, din păcate, ca să vă arăt. Și ia să vedem acest conac care pare refăcut. Cu siguranță aici sta boierul care avea aceste clădiri. Ia uitați-l cât de frumos e și impunător. V-am spus că aici sunt foarte multe conace. Dacă vreți să mai fac acest gen de conținut și să vă arăt și conacele vechi, îmi spuneți în comentarii, pentru că o să mai fac foarte, foarte multe conace din alea vechi, părăsite, abandonate prin pădure. 1896. Văd că această casă este păzită de o firmă de pază, nu o să mă apropii. O să vă filmez de aici de afară. Ia uitați-vă cum arăta. Dar ce bine că, uite, a fost renovată, ce bine că cineva s-a gândit să o cumpere și să o renoveze. 1896 scrie acolo sus. Cât de frumos. Foarte, foarte tare. Ia uitați-vă ce domeniu mare și frumos. O să mai dăm, vreau să fac în următorul episod de acest gen, o să vă duc la un conac foarte, foarte mare, ceva spectaculos cu adevărat, ce nu ați mai văzut. O să merite acel clip, o să fie ceva unic, foarte, foarte tare. Vedeți o biserică cu niște găuri acolo sub biserică, cu un fel de tunel care duce sute de metri acel tunel. O să încerc să cobor în el să vă filmez. Și cam atât. Sper că v-a plăcut acest episod și noi ne vedem mâine cu un nou episod, cum v-am obișnuit în fiecare zi. Vă doresc seară minunată, iar dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like și de subscribe. Ne vedem data viitoare. Numai bine, v-am salutat, noapte bună tuturor, pa, pa!